Soția milionarului a strigat: "Ești concediată. Nu ești nimic în fața tuturor." Fără să știe că propriul ei soț urmărea fiecare secundă din umbră. Ceea ce a făcut el apoi a distrus pe cine te așteptai mai puțin. Vila Popescu era genul de loc care făcea oamenii să și coboare vocea fără ca nimeni să le ceară. Coridoarele sale din marmură albă, tavanele înalte împodobite cu ornamente aurite și scările curbe care coborau spre salonul mare, ca dintr-o scenă de film. Totul în acea casă comunica un singur lucru cu o claritate absolută. Aici locuiesc oameni care nu trebuie să dea socoteală nimănui. Ana Rusu știa asta din prima zi în care a trecut de ușa de serviciu cu geanta ei uzată pe umăr. Știa asta când mergea lipită de pereți ca să nu deranjeze. Știa asta când răspundea: "Da, doamnă." Și imediat: "Doamnă." Și cum doriți, doamnă. Deși pe dinăuntru ceva îi strângea pieptul cu o forță pe care era greu să o ignore. Lucra de săptămâni în această vilă și învățase o regulă mai presus de toate celelalte. Când doamna Elena Popescu avea ochii migdalați și buzele strânse, cel mai bine era să devină invizibilă. În acea dimineață, Ana nu a reușit. Totul a început înainte ca ceasul din salonul mare să bată ora 9. Ana aranja ultimele detalii ale aranjamentului floral de pe masa centrală. O sarcină pe care Maria, cea mai veche angajată a casei, i-o încredințase cu o seară înainte, când a auzit pașii Elenei coborând scările. Nu erau pași normali, erau pași cu intenție, pași care căutau ceva sau pe cineva. Au găsit-o pe ea. "Tu," a spus Elena, oprindu-se pe ultima treaptă cu o răceală care a înghețat aerul dintre ele. "Vino aici." Ana a lăsat florile, s-a apropiat, a menținut privirea fixă pe chipul Elenei, fără să o coboare. Pentru că mama ei o învățase de mică că a cobori privirea era primul lucru pe care îl făcea cine se simțea deja vinovat, iar ea nu avea de ce să se simtă vinovată. "Doamnă, bună dimineața." Elena nu a răspuns la salut, a întins brațul și a arătat spre vitrina din fundul salonului. Acea vitrină unde erau păstrate cele mai scumpe piese decorative ale casei. Figurini de porțelan, vaze importate, obiecte pe care Ana le învățase să le curețe cu o delicatețe aproape reverențioasă. "Vulturul de cristal care era pe al doilea raft," a spus Elena. "Unde este?" Ana s-a uitat spre vitrină. Al doilea raft avea un spațiu gol care ieri nu era acolo. S-a încruntat, sincer derutată. "Doamnă, eu nu știu. Ieri, când am curățat vitrina, totul era la locul lui." "Îmi amintesc perfect că totul era la locul lui," a repetat Elena, iar vocea i-a schimbat tonul într-un mod care a alertat-o pe Ana. "Ești sigură de asta?" "Da, doamnă, complet sigură." Elena și-a încrucișat brațele, a înclinat capul și în acel moment ceva din expresia ei a încetat să mai fie o întrebare și a devenit o sentință. "Ce convenabil," a spus. "Pentru că piesa aceea a venit de la Veneția, are o valoare pe care probabil tu nici nu ți-o poți imagina și se pare că dispare exact în noaptea în care tu ai fost singură în acest salon terminând de curățat." "Doamnă Popescu, eu nu am luat nimic," a răspuns Ana, iar vocea ei era fermă, deși mâinile îi tremurau ușor pe lângă corp. "Puteți să mi verificați geanta? Puteți să mi verificați camera unde îmi țin lucrurile? Puteți verifica orice doriți. Nu am nevoie să verific nimic," a spus Elena, ridicând vocea cu o claritate calculată, suficientă pentru a răsuna în tot salonul. Obiectele nu se evaporă, iar în această casă, singura persoană care a fost în acest salon, aseară ai fost tu. Atunci a apărut Ileana, bucătăreasa, uitându-se din ușa bucătăriei cu o expresie stânjenitoare. Și în spatele ei Maria, care auzise vocile de pe coridorul de la primul etaj și coborâse fără zgomot. Cele două femei au rămas nemișcate, fără să intervină, pentru că atunci când doamna Elena vorbea pe acel ton, nimeni din acea casă nu îndrăznea să o întrerupă. Nimeni, cu excepția Anei. "Doamnă," a spus Ana cu un calm care i-a cerut tot ce avea, "înțeleg că piesa este importantă pentru dumneavoastră și înțeleg că circumstanțele par să indice spre mine, dar eu nu am luat-o. Și dacă mă acuzați fără dovezi, cu tot respectul pe care vi-l datorez, asta nu este corect." Tăcerea care a urmat a durat exact 3 secunde. Apoi Elena Popescu a făcut un pas înainte și când a vorbit din nou, vocea ei avea o răceală atât de absolută încât Ana a simțit că temperatura din salon a scăzut cu câteva grade. "Corect? Tu mie îmi vorbești de corectitudine? Tu mie, în propria mea casă? Vă rog doar să..." Tăcere. Vocea Elenei a explodat în salon cu o forță care a făcut-o pe Ileana să facă un pas înapoi și pe Maria să închidă ochii pentru o clipă.
Nu am adus o hoțoaică în această casă ca să mi dea acum lecții despre ce este corect sau nu. Ești concediată, mă auzi? Concediată, nu ești nimic în casa asta, nu ai fost niciodată și nu meriți nici aerul pe care îl respiri aici. Cuvintele au lovit ca și cum ar fi fost fizice. Ana nu a plâns. Voia să plângă, pentru că pe dinăuntru ceva se rupsese cu o claritate dureroasă, dar nu a făcut-o. A rămas în picioare cu spatele drept și ochii strălucitori, susținând privirea Elenei pentru o secundă care a părut eternă. Maria a făcut un pas înainte. Doamnă, a spus cu vocea precaută. Poate ar trebui să verificăm înainte de... Tu nu te amesteca, Maria, a tăiat Elena fără să o privească. Asta nu te privește. A fost Ileana cea care a vorbit apoi și a făcut-o din ușa bucătăriei, cu vocea joasă, dar clară. Doamnă, vulturul, cred că l-am văzut ieri pe masa din sufrageria mică. Doamna l-a pus acolo când au venit domnii la cină și cred că nu l-au mai pus înapoi în vitrină. Tăcerea care a urmat a fost de un tip diferit de cea anterioară, mai densă, mai grea, cu o ascuțime care tăia în ambele direcții. Elena s-a întors încet spre Ileana. A privit-o și în expresia ei era ceva ce nu era rușine, ci ceva mult mai greu de suportat. Certitudinea de a fi comis o greșeală în fața martorilor. A mers spre sufrageria mică, a dispărut în spatele ușii. S-a întors 20 de secunde mai târziu cu vulturul de cristal în mână. Toți din salon așteptau. Ana aștepta o scuză. Aștepta ca Elena Popescu, cu toată educația și eleganța pe care le afișa lumii, să găsească undeva în lăuntrul ei cuvintele corecte. M-am înșelat. Îmi pare rău. Am greșit. 3 cuvinte, doar 3. Elena a așezat vulturul pe masa centrală. Poți să-ți termin tura, a spus fără să o privească, dar vreau ca această săptămână să fie ultima. Și a urcat scările fără să se uite înapoi. Ana nu s-a mișcat câteva secunde. Maria s-a apropiat și i-a pus o mână pe umăr, delicat, fără să spună nimic, pentru că nu existau cuvinte pentru ceea ce tocmai se întâmplase. Ileana o privea de la ușa bucătăriei cu ochii umezi și o expresie care amesteca vinovăția cu ușurarea. Mulțumesc, i-a spus Ana Ileanei cu vocea abia audibilă. Ileana a dat din cap și a coborât privirea. Ana a ridicat cârpa de curățenie pe care o lăsase pe masă, a împăturit-o cu grijă și a continuat să lucreze, pentru că avea facturi de plătit, pentru că mama ei, într-o cameră mică dintr-o clădire veche de la celălalt capăt al orașului, depindea de medicamentele pe care doar acel salariu le putea acoperi. Și pentru că a renunța, deși o durea în locuri pe care nu știa că există, nu era ceva ce își permitea. Ceea ce Ana nu știa, ceea ce niciuna dintre femeile din acel salon nu știa, era că nu fuseseră singure niciun moment. Andrei Popescu sosise la vilă înainte de răsărit, întorcându-se dintr-o călătorie de afaceri cu o zi mai devreme decât se aștepta cineva. Intrase pe ușa principală în tăcere, își lăsase servieta în birol de la primul etaj și coborâse spre salon, căutând o cafea când a auzit vocea soției sale, ridicându-se cu acea claritate tăioasă pe care o cunoștea prea bine. Se oprise în pragul ușii laterale, parțial ascuns de umbra coridorului, și ascultase totul. O văzuse pe Ana susținând privirea Elenei fără să tremure. Auzise cuvintele hoțoaică, nu ești nimic, ești concediată, ieșind din gura soției sale cu o ușurință care i-a întors stomacul pe dos. Văzuse cum Ileana a dezvăluit adevărul și cum Elena a luat vulturul și a plecat fără să rostească un singur cuvânt de scuză. Andrei Popescu construise o companie de la zero cu un principiu pe care și-l repeta în momentele dificile. Caracterul unei persoane nu se vede în cum îi tratează pe egali, ci în cum îi tratează pe cei care nu se pot apăra. Ceea ce tocmai văzuse îl zguduise, într-un mod la care nu se aștepta, dar ceea ce nu știa încă, ceea ce avea să schimbe absolut totul în zilele următoare, era că Ana Rusu nu era pur și simplu o angajată cu demnitate și o mamă bolnavă. Ana purta un secret, unul pe care încercase să-l îngroape de săptămâni întregi, unul care, odată ieșit la lumină, nu numai că va zgudui temeliile vilei, ci va dezvălui un adevăr care îi lega viața de cea a familiei Popescu, într-un mod pe care niciunul dintre ei nu și l-ar fi putut imagina vreodată. Andrei Popescu nu era un om care lua decizii impulsive. Învățase de tânăr că reacțiile imediate erau aproape întotdeauna cele greșite, că tăcerea bine folosită valora mai mult decât 1000 de cuvinte aruncate în momentul de maximă tensiune. Construise compania sa, Grup Popescu, cu această filozofie, să observe mai întâi, să înțeleagă, apoi să acționeze cu precizie, niciodată invers.
Dar în acea dimineață, stând în pragul ușii laterale a salonului mare, cu ecul cuvintelor Elenei încă reverberând între pereții de marmură, Andrei a simțit că ceva din acel principiu se întindea până la limită. A așteptat ca salonul să se golească, a așteptat ca Maria să urce scările, ca Ileana să se întoarcă în bucătărie, ca Ana să dispară pe coridor cu căruciorul ei de curățenie. Abia atunci a ieșit din umbră, a traversat salonul în tăcere și s-a oprit în fața vitrinei unde vulturul de cristal se întorsese la locul lui ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. L-a observat pentru un moment o piesă frumoasă, rece, perfectă, exact la fel ca acuzația pe care soția s-o construise în jurul ei. A urcat scările. Elena era în dressingul ei când Andrei a deschis ușa. Avea telefonul în mână și o expresie care amesteca tensiunea dimineții cu ceva ce la altă persoană s-ar fi putut numi jenă. Dar Elena Popescu își perfecționase toată viața arta de a nu arăta ceea ce simțea. Și când și-a ridicat privirea și l-a văzut pe soțul ei în prag, primul lucru care i-a traversat chipul nu a fost vinovăția, ci surpriza. Andrei, nu știam că te-ai întors. Am ajuns mai devreme, a spus el închizând ușa cu calm. Am apucat să aud ce s-a întâmplat în salon. O scurtă pauză. Elena a lăsat telefonul pe măsuța de toaletă. A spus. Asta. Da, asta. Elena s-a întors spre oglindă și a început să și aranjeze părul cu o naturalețe care i-a părut lui Andrei mai revelatoare decât orice argument pe care l-ar fi putut da. Era o piesă importantă, a spus, și circumstanțele indicau spre ea. Oricine ar fi ajuns la aceeași concluzie. Oricine care nu și-ar fi luat 10 secunde să verifice înainte de a acuza, a răspuns Andrei, iar vocea lui era joasă, fără stridențe, dar cu o greutate care a umplut fiecare colț al dressingului. S-a dovedit că te-ai înșelat. Și? Gata? Nu, Elena, nu. Gata. Ea l-a privit prin oglindă. Ai numit-o hoțoaică în fața întregii servitoare, a continuat Andrei. I-ai spus că nu este nimic. Ai concediat-o fără nicio dovadă și când Ileana a demonstrat că te-ai înșelat, ai plecat fără să ai spui un cuvânt. Nu o să. Mi cer scuze unei angajate pentru o neînțelegere, a spus Elena, iar în vocea ei era o fermitate care nu lăsa loc de negociere. Asta nu este ceva ce se face, Andrei. Stabilește precedente greșite cu personalul. Andrei a privit-o un timp îndelungat. Ce fel de precedent stabilește acuzarea cuiva fără dovezi? Elena nu a răspuns. Vreau să vorbești cu ea, a spus Andrei. Categoric nu, Andrei. Am luat deja o decizie. Această săptămână va fi ultima ei săptămână. Nu o să mă retractez în fața personalului. Asta subminează autoritatea în această casă și tu știi asta la fel de bine ca mine. Andrei a rămas tăcut câteva secunde. A studiat chipul soției sale în oglindă cu acea atenție meticuloasă care îi servise ani de zile pentru a citi contracte, parteneri și adversari. Și ceea ce a văzut nu l-a surprins, dar l-a întristat într-un mod tăcut și profund. Bine, a spus în cele din urmă și a ieșit din dressing. Cristian Ionescu fusese avocatul personal al lui Andrei de ani de zile și în tot acest timp învățase să deosebească apelurile de rutină de cele care nu erau. Când telefonul i-a sunat în acea după-amiază și a văzut numele lui Andrei pe ecran, ceva din instinctul său i-a spus că acesta era unul dintre cele din urmă. Trebuie să vii la vilă mâine, a spus Andrei fără preambul. Am ceva de revizuit cu tine, legat de companii. Nu, de casă. Cristian a făcut o scurtă pauză. S-a întâmplat ceva? Încă nu, a răspuns Andrei, dar vreau să fiu pregătit în cazul în care. A închis înainte ca Cristian să poată pune o altă întrebare. Ana nu știa nimic despre acea conversație. Nu știa nimic despre ceea ce Andrei văzuse sau despre ceea ce vorbise cu Elena și a petrecut restul acelei dimineți făcându și munca cu aceeași meticulozitate ca întotdeauna, curățând suprafețe care erau deja curate, aranjând lucruri care erau deja la locul lor, mișcându-se pe coridoarele acelei vile enorme cu grija celui care știe că fiecare pas poate fi ultimul, pentru că era. Această săptămână va fi ultima. În timpul prânzului, când casa a intrat în acea tăcere parțială care venea în fiecare zi între 1 și 3, Ana s-a așezat pe băncă mică din grădina din spate pe care Maria i-o arătase în primele săptămâni. Era singurul loc din toată proprietatea unde se simțea, dacă nu confortabil, cel puțin mică. Maria s-a așezat lângă ea cu 2 căni de ceai. Cum ești?" a întrebat cu acea directitudine pe care Ana învățase să o prețuiască. Bine," a răspuns Ana. Și apoi, pentru că Maria era genul de persoană căreia nu avea sens să-i mintă, a adăugat,
Nu sunt bine. Maria a încuvințat din cap ca, și cum acesta ar fi fost singurul răspuns sincer posibil. Ceea ce s-a întâmplat în această dimineață nu a fost bine, a spus, și nu este prima dată când face așa ceva, dar vreau să știi că Ileana și eu știm adevărul, și asta contează. Ana a ținut cana în mâini și a privit grădina. Era un copac mare în fundal, cu ramuri care ajungeau până la gard, iar pe una dintre acele ramuri era un cuib mic pe care îl observase de zile. 2 păsări intrau și ieșeau fără odihnă, construind ceva ce la început părea fragil și care în fiecare zi era un pic mai solid. Maria, a spus Ana în șoaptă, câți ani ai lucrat aici? Mulți, a răspuns Maria cu un zâmbet obosit, suficienți pentru a ști că această casă are mai multe straturi decât se văd de afară. Și domnul Popescu, cum este el? Maria a privit-o pe Ana. De ce întrebi? Ana a ezitat. Era ceva ce păstrase de dimineață, ceva ce nu știa dacă ar trebui să menționeze, dar întrebarea era deja în aer. Când doamna îmi vorbea în salon, a spus încet, am avut senzația că mai era cineva acolo pe coridorul lateral. Nu am văzut pe nimeni, dar am simțit. Maria nu a răspuns imediat. A luat o înghițitură de ceai, a privit grădina. Domnul Andrei a ajuns în această dimineață, a spus în cele din urmă, mai devreme decât se așteptau toți. Ana s-a întors spre ea. Era acolo? Maria a privit-o cu o expresie care nu era confirmare, dar nici negare. Ce, ți spun, a spus cu acea înțelepciune practică a celui care a trăit suficient pentru a ști când cuvintele sunt de prisos. Este că în această casă lucrurile care par terminate uneori nu sunt. Ana a procesat acele cuvinte în tăcere. Nu știa ce să facă cu ele. Le-a păstrat undeva în lăuntru, împreună cu tot restul pe care nu știa cum să îl gestioneze, și și-a terminat ceaiul privind cuibul din copacul mare. În acea după-amiază, în timp ce Ana își punea instrumentele de curățenie în camera de serviciu, i-a sunat telefonul. Era un număr pe care nu l-avea salvat, dar pe care l-a recunoscut imediat, pentru că îl formase de 10 de ori în ultimele săptămâni. Clinica Speranța Vieții. Domnișoara Rusu, a spus vocea de la celălalt capăt, și era doctorița Popa, care vorbea mereu cu acea blândețe atentă, a celui care a învățat să dea vești proaste cu delicatețe. Trebuie să vorbesc cu dumneavoastră despre starea mamei dumneavoastră. Ana a ieșit pe coridor. S-a îndepărtat de camera de serviciu până la capătul cel mai liniștit al holului. Spuneți-mi, tratamentul pe care l-am început acum câteva săptămâni a avut un răspuns parțial. Asta este pozitiv, dar studiile din această săptămână arată că trebuie să ajustăm protocolul, iar noul medicament pe care specialistul îl recomandă nu este acoperit de asigurarea de bază pe care o aveți înregistrată. Ana a închis ochii. Cât costă? Doctorița Popa i-a dat o sumă. Ana a trebuit să se sprijine de perete. Era mai mult decât dublu a ceea ce câștiga într-o lună, și acea lună în plus va fi ultima în care va lucra la Vila Popescu. Domnișoara Rusu, sunteți bine? Da, a spus Ana, deși nu era adevărat. Doamnă doctor, cât timp avem la dispoziție pentru a obține banii? Specialistul spune că, în mod ideal, ar trebui să începem noul protocol în următoarele săptămâni. Mama dumneavoastră este stabilă deocamdată, dar dacă așteptăm prea mult, înțeleg, a întrerupt Ana, pentru că nu putea asculta sfârșitul acelei propoziții. O să-i obțin. Spuneți-i doctorului că o să-i obțin. A închis. A rămas în picioare pe coridorul întunecat, cu telefonul strâns la piept și ochii ațintiți pe peretele din față, care era alb și neted și nu-i spunea absolut nimic. Mama ei, doamna Carmen, era de luni de zile în tratament în acea clinică mică de la celălalt capăt al orașului. Era o femeie care lucrase toată viața cu mâinile, care o crescuse pe Ana singură după ce tatăl lor dispăruse fără să lase o adresă, care nu se plânsese niciodată de nimic, pentru că spunea că a se plânge era un lux pe care oamenii umili nu și-l puteau permite. Acum, era pe un pat de spital, fiind curajoasă în singurul mod pe care îl știa. Și singurul lucru pe care Ana îl putea face pentru ea era să obțină acei bani. Bani pe care nu-i avea într-o săptămână în care își va pierde slujba. Ana a respirat adânc, odată, de 2 ori, de 3 ori. Apoi a pus telefonul și a șters ochii cu dosul mâinii și s-a întors în camera de serviciu pentru și termina de strâns lucrurile, pentru că a renunța nu era o opțiune, nu fusese niciodată. Ceea ce Ana nu știa era că în același moment, în biroul de la primul etaj al aceleiași vile,
Andrei Popescu stătea în fața biroului său cu un document în mână și o expresie pe care Cristian, așezat în fața lui, nu o mai văzuse niciodată, în toți anii lor de colaborare. Vreau să înțeleg bine ce-mi ceri, a spus Cristian, alegând cuvintele cu grijă. E simplu, a răspuns Andrei. Vreau să știu care sunt opțiunile mele. Opțiuni? În legătură cu ce exact? Andrei a lăsat documentul pe birou. S-a lăsat pe spătarul scaunului. L-a privit pe avocatul său cu acel calm care nu era distanță, ci concentrare. În legătură cu această casă, a spus, în legătură cu deciziile care se iau în ea când eu nu sunt, în legătură cu persoanele care lucrează aici și care depind de un mediu care să fie cel puțin corect. Cristian l-a studiat un moment. Asta are legătură cu ce s-a întâmplat în această dimineață? Are legătură cu această dimineață și cu tot ceea ce reprezintă această dimineață, a răspuns Andrei. De mult timp am privit în altă parte, Cristian, spre companie, spre contracte, spre cifre, și între timp, în această casă, s-a oprit. A privit spre fereastră, unde grădina de seară se întindea în nuanțe portocalii. În această casă se întâmplă lucruri pe care nu le mai pot ignora. Cristian și-a deschis mapa și a scos un bloc notes. Bine, a spus. Atunci povestește-mi totul de la început. În acea seară, Mihai a găsit-o pe Ana în bucătăria mare, spălând ultimele ustensile înainte de a și terminatura. S-a oprit la intrare, ca și cum ar fi evaluat dacă ar trebui să intre sau nu. Ana l-a văzut reflectat în sticla ferestrei și s-a întors spre el. Bună seara, a spus Mihai, și în vocea lui era ceva ce nu era tonul obișnuit al unui adolescent care vorbește cu o angajată. Era ceva mai direct, mai real. Bună seara, a răspuns Ana. Mihai a intrat. S-a așezat pe bancă de pe insula bucătăriei, fără să-l invite nimeni, cu acea naturalețe a celui care consideră că bucătăria este un teritoriu neutru. Ceea ce s-a întâmplat în această dimineață nu a fost bine, a spus fără preambul. Ana l-a privit. Sunt fiul proprietarilor acestei case, a continuat Mihai, și spun la fel, nu a fost bine. Ana a lăsat ustensila pe care o avea în mână. L-a privit un moment. Acest tânăr care încă avea ceva de copil în trăsături, dar care vorbea cu o sinceritate pe care mulți adulți o pierduseră pe drum, i-a amintit în acel moment de cineva. Nu a știut exact de cine. Mulțumesc, a spus pur și simplu. Vei pleca? A întrebat Mihai. Ana a ezitat. Mama ta a spus că această săptămână va fi ultima. Mihai a încuvințat încet, cu acea expresie a celui care știa deja, dar se aștepta la un răspuns diferit. Tata a auzit totul, a spus. Ana nu a răspuns, dar ceva în pieptul ei s-a mișcat într-un mod pe care nu a știut exact cum să-l interpreteze. Voiam doar să știi, a spus Mihai ridicându-se, că nu ești invizibilă aici, nu pentru toți. Și a ieșit din bucătărie lăsând în urmă o tăcere care, pentru prima dată, în toată acea zi devastatoare, nu o durea. Ana a rămas singură, a terminat de spălat ustensilele, a stins lumina bucătăriei și a mers spre ușa de serviciu cu inima făcută din straturi. Șocul dimineții, frica din apelul medicului, căldura ciudată a cuvintelor acelui băiat. Și sub toate acestea, păstrat sub cheie în cel mai adânc loc al ființei sale, secretul pe care îl purta de săptămâni singură, secretul care, dacă ar fi ieșit la lumină, ar fi schimbat absolut totul. Era o oră specifică în zori, când Vila Popescu rămânea complet tăcută, în care Ana își permitea să fie sinceră cu ea însăși, nu cu Ana care împingea căruciorul de curățenie cu spatele drept și ochii uscați, nu Ana care răspundea, da, doamnă, și imediat, doamnă, și păstra fiecare lovitură primită într-un loc unde nimeni nu o putea vedea, ci cu Ana cea reală, cea care îi era frică, cea care era epuizată, cea care purta ceva atât de greu încât uneori simțea că gravitația din jurul ei era diferită de a tuturor celorlalți. În acea noapte, așezată pe marginea patului îngust din camera de serviciu, cu telefonul oprit pe pernă și mâinile împreunate în poală, Ana a luat o decizie. Era timpul să îi spună adevărul cuiva, dar nu oricui. A doua zi dimineața a venit cu o claritate rece care contrasta cu greutatea a ceea ce Ana purta în lăuntrul ei. A găsit-o pe Maria în bucătărie înainte de oricine altcineva, pregătind micul dejun cu acea eficiență tăcută pe care o avea pentru orice. Ileana nu sosise încă. Vila respira acea tăcere particulară a primelor ore, când chiar și pereții păreau încă adormiți. Maria, a spus Ana închizând ușa bucătăriei în urma ei. Maria a privit-o. Ceva din tonul acelui singur cuvânt i-a spus că ceea ce urma nu era o conversație obișnuită.
A stins focul de sub oală și a uscat mâinile pe șorț și s-a întors complet spre ea. Așează-te, a spus. Ana s-a așezat și a împreunat mâinile pe masă și pentru un moment care a părut mai lung decât a fost, nu a spus nimic, ca și cum cuvintele, acum că în sfârșit aveau permisiunea să iasă, nu știau de unde să înceapă. Ceea ce îți voi spune, a spus în cele din urmă. Nu am spus nimănui, nici mamei mele, nici nimănui pe care îl cunosc. L-am purtat singură de dinainte de a veni în această casă. Maria a încuvințat din cap fără să spună nimic, fără să se grăbească, cu acea răbdare a celui care știe că există povești care au nevoie de propriul timp pentru a fi spuse. Cu ceva timp în urmă, a început Ana, alegând fiecare cuvânt cu grijă. Când lucram într-o altă casă din acest oraș, am cunoscut o persoană importantă. Nu știam atunci, sau poate știam și am decis să ignor, pentru că era mai ușor. A făcut o pauză. Acea persoană mi-a vorbit într-un mod în care nimeni nu mi mai vorbise până atunci. M-a tratat ca și cum aș avea valoare, ca și cum cuvintele mele ar conta și am făcut greșeala de a-l crede. Maria s-a încruntat ușor, dar nu a întrerupt-o. Când acea persoană a dispărut din viața mea, a continuat Ana, eu purtam deja ceva ce nu plănuisem să port, ceva ce a schimbat tot ceea ce credeam că știu despre viitorul meu. Ochii i s-au umplut de o umezeală care nu s-a transformat în lacrimi. Am luat decizii pe care nu le-am consultat cu nimeni, pentru că nu aveam pe nimeni cu care să mă consult și am învățat să trăiesc cu consecințele acelor decizii în tăcere. Maria a întins mâna pe masă și a așezat-o peste mâinile Anei, fără să apese, pur și simplu acolo. Acea persoană, a spus Maria cu o voce atât de joasă încât era aproape o șoaptă, are ceva de a face cu această casă. Tăcerea care a urmat a fost răspunsul cel mai elocvent pe care Ana l-ar fi putut da. La etaj, Andrei Popescu era treaz de dinainte de răsărit. Avea pe birou notițele pe care le luase în timpul conversației cu Cristian, cu o seară înainte, și le citise și recitise cu acea concentrare specifică pe care o rezerva pentru problemele care nu aveau o soluție evidentă. Cristian îi explicase opțiunile cu claritatea directă pentru care Andrei îl plătea și niciuna dintre acele opțiuni nu era simplă sau nedureroasă. Dar era ceva ce Cristian îi spusese aproape la sfârșitul conversației, aproape ca un detaliu minor pe care nu reușise să îl scoată din cap. Înainte de a lua orice decizie, spusese Cristian închizând mapa, trebuie să te întrebi ceva și trebuie să te gândești serios. Ești sigur că știi tot ce se întâmplă în această casă, Andrei? Pentru că după experiența mea, atunci când cineva își cheamă avocatul pentru a vorbi despre opțiuni, de obicei este pentru că există ceva ce încă nu a terminat de văzut. Andrei răspunsese că da, era sigur, dar în acea dimineață, singur în fața notițelor sale, începea să se întrebe dacă acel răspuns fusese sincer. Erau lucruri pe care le ignorase prea mult timp, nu din răutate sau indiferență, ci din acea capcană tăcută în care cad persoanele foarte ocupate. Capcana de a presupune că ceea ce nu văd nu există. Construise o companie care angaja sute de oameni și se mândrea că îi trata cu dreptate. Și între timp, în propria sa casă, o angajată fusese acuzată de furt fără dovezi și concediată fără scuze, iar el văzuse totul. Și până în acel moment nu făcuse absolut nimic, asta nu era ignoranță, asta era lașitate. S-a ridicat, s-a îmbrăcat și a coborât în bucătărie înainte ca casa să se trezească. Ceea ce a găsit când a împins ușa bucătăriei l-a făcut să se oprească brusc. Ana și Maria stăteau la masă, mâinile Mariei peste cele ale Anei, ochii Anei cu acea strălucire particulară a celui care tocmai a eliberat cea mai mare greutate pe care a purtat-o în viața sa. Un amestec de teroare și ușurare care nu știau care dintre cele două va învinge. Niciuna dintre ele nu l-auzise venind. Andrei a făcut un pas înapoi instinctiv, fără zgomot, dar înainte de a se putea retrage, Ana a ridicat privirea. Privirile lor s-au întâlnit. A fost o secundă, poate mai puțin, dar în acea secundă s-au întâmplat mai multe lucruri simultan. Ana a văzut în ochii acelui bărbat ceva ce nu se aștepta să vadă, ceva ce nu era răceala distantă a patronului, ci o atenție sinceră, aproape incomodă prin onestitatea ei. Și Andrei a văzut pe chipul acelei fete ceva ce, de asemenea, nu se aștepta. Nu rușine că fusese găsită într-un moment vulnerabil, ci un calm ciudat, ca și cum o parte din ea așteptase acel moment fără să știe. "Bună dimineața!" a spus Andrei intrând în bucătărie cu normalitate, ca și cum nu ar fi văzut nimic. "Bună dimineața, domnule!" a răspuns Maria, ridicându-se imediat.
Ana nu s-a mișcat imediat, a durat o secundă mai mult decât de obicei și, când s-a ridicat, l-a privit într-un mod direct pe care Andrei nu l-aștepta de la cineva în poziția ei. Bună dimineața, a spus Ana. Fără domnule, fără tonul de angajată care vorbește cu patronul. Andrei a observat, nu a spus nimic și a turnat o cafea, a rămas în picioare lângă fereastră. Și în oglinda geamului o putea vedea pe Ana strângându și lucrurile pentru a începe tura, mișcându-se prin bucătărie cu acea eficiență liniștită pe care o observase din umbră cu o zi înainte. Ana a spus fără să se întoarcă. Ea s-a oprit. Domnule. Acum da, domnule. Ca și cum ar fi recalibrat ceva intern în acel moment. Vreau să-ți cer scuze, a spus Andrei întorcându-se spre ea, pentru ceea ce s-a întâmplat ieri în salon. Tăcerea care a urmat avea o textură diferită de toate tăcerile anterioare ale acestei povești. Maria, care începuse să se miște spre cămară, s-a oprit fără să se întoarcă. Ana l-a privit pe Andrei un moment care s-a întins mai mult decât era confortabil. Dumneavoastră nu-mi datorați nicio scuză, domnule, a spus în cele din urmă. Dumneavoastră nu ați spus nimic din ceea ce s-a spus. Exact, a răspuns Andrei. Și asta a fost o greșeală. O altă pauză. Ana a procesat acele cuvinte cu o lentoare atentă, ca cel care nu vrea să înțeleagă greșit ceva ce ar putea conta prea mult. Mulțumesc, a spus. Și de data aceasta era un mulțumesc diferit de cel pe care îl dăduse Ileanei cu o zi înainte. Acesta avea greutate, avea istorie. Andrei a încuviințat. Și a terminat cafeaua și a ieșit din bucătărie fără să mai spună nimic, pentru că învățase de mult că gesturile explicate prea mult își pierd toată valoarea. Ceea ce s-a întâmplat după acea dimineață, nimeni din vilă nu a prevăzut. Cristian a sosit înainte de prânz cu mapa sub braț și acea expresie de avocat experimentat care nu dezvăluie nimic până nu este pregătit să dezvăluie totul. Andrei l-a primit în birou, a închis ușa și mai bine de o oră nu a ieșit niciun sunet din acea cameră. A fost Mihai, care trecând pe coridor, s-a oprit în fața ușii închise a biroului cu acea antenă particulară pe care o au adolescenții pentru a detecta când se întâmplă ceva important în jurul lor. Nu și-a lipit urechea de ușă, pur și simplu a rămas în picioare un moment, procesând și apoi a continuat să meargă, dar a coborât în bucătărie unde Ana curăța ultimele detalii ale prânzului și s-a așezat pe banca obișnuită cu o expresie pe care ea învățase să o citească în cele câteva zile în care stătuse în acea casă. Ce s-a întâmplat?" a întrebat Ana, fără să înceteze să curețe. Tata e în ședință cu avocatul său, a spus Mihai. Sunt de mai bine de o oră. Ana nu a răspuns. Asta nu e normal, a continuat Mihai. Tata îl cheamă pe Cristian pentru lucruri legate de companie. Niciodată pentru lucruri legate de casă. Poate e ceva legat de companii, a spus Ana. Poate, a spus Mihai, dar tonul său indica clar că nu crede asta. A urmat o tăcere între ei care nu era stânjenitoare, ci meditativă. Afară, grădina strălucea sub soarele de amiază care făcea ca totul să pară mai liniștit decât era. Ana, a spus Mihai deodată cu acea directitudine care era cea mai caracteristică. Tu vei pleca la sfârșitul săptămânii? Ana a lăsat cârpa pe blatul de lucru. L-a privit. Așa a spus mama ta. Știu ce a spus mama mea, a răspuns Mihai. Te întreb pe tine. Ana a luat în considerare întrebarea cu seriozitate pentru că acel băiat merită asta. Am motive să rămân, a spus în cele din urmă. Motive care depășesc acest loc de muncă, dar nu depinde de mine. Mihai a încuviințat încet. Pot să te întreb ceva? A spus. Ai tot făcut-o de câteva zile, a răspuns Ana. Și era ceva care semăna vag cu un zâmbet în vocea ei. De ce ai venit să lucrezi la această casă în mod specific? Există multe case în acest oraș. De ce aceasta? Întrebarea a căzut în mijlocul bucătăriei, ca o piatră într-o apă liniștită. Unda a ajuns până la Ana și a mișcat-o într-un mod pe care Mihai nu-l putea vedea, dar care era complet real. Ana a luat cârpa de pe teșghea, a împăturit-o cu grijă și când a ridicat privirea spre Mihai, în ochii ei era ceva ce băiatul nu a știut să numească în acel moment, dar pe care și-l va amint mult timp după aceea. Într-o zi, a spus Ana, îți voi răspunde la acea întrebare. Îți promit. Mihai a privit o secundă. De ce nu acum? Pentru că încă nu este momentul, a spus Ana. Și pentru că unele adevăruri au nevoie de momentul potrivit pentru a nu face rău nimănui. Mihai nu a răspuns, dar ceva din expresia lui s-a schimbat subtil, ca și cum o piesă care nu știa că
Îi lipsea și ar fi găsit locul fără ca el să înțeleagă încă imaginea completă. S-a ridicat, a mers spre ușă, s-a oprit. Ana, a spus fără să se întoarcă, spune-mi, oricare ar fi motivul pentru care ai venit aici, mă bucur că ai venit. Și a ieșit. Ana a rămas nemișcată un timp îndelungat în acea bucătărie care mirosea a prânz recent și a ceva ce nu era exact speranță, dar care îi semăna mai mult decât orice simțise de mult timp. În afara biroului, întâlnirea dintre Andrei și Cristian era pe punctul de a se încheia. Și ceea ce deciseseră între acei 4 pereți era ceva ce, odată pus în mișcare, va transforma săptămâna pe care Elena o anunțase ca fiind ultima a Anei în acea casă în ceva complet diferit. Nimeni nu știa încă, dar momentul potrivit, așa cum Ana tocmai îi spusese lui Mihai, era mai aproape decât oricine din acea vilă și ar fi putut imagina. Cristian Ionescu văzuse multe în cariera sa, stătuse cu oameni de pe părți, opuse ale unei mese și îi văzuse semnând documente care le schimbau viețile pentru totdeauna. Auzise confesiuni care nu ajunseseră niciodată în instanță. Păstrase secrete care cântăreau mai mult decât orice dosar din arhiva sa, dar când Andrei Popescu i-a spus ce voia să facă, Cristian a rămas tăcut câteva secunde, ceva ce la el era absolut neobișnuit. Ești sigur?" a întrebat în cele din urmă. Complet," a răspuns Andrei. Asta va avea consecințe," a spus Cristian. Nu doar în această casă, peste tot. Știu, Cristian l-a studiat un moment. Apoi și-a deschis mapa, a luat pixul și a început să scrie. Ceea ce Andrei îi ceruse nu era o simplă ajustare contractuală sau o reorganizare domestică. Era o mișcare care necesita precizie, documentație și, mai presus de toate, momentul exact pentru a fi executată. Cristian îi explicase fiecare pas cu claritatea care îl caracteriza, iar Andrei ascultase fără să îl întrerupă, încuvințând din cap cu acea concentrare pe care o folosea atunci când ceva conta cu adevărat. Dar exista un element pe care Cristian nu-l cunoștea, un element pe care nici Andrei nu-l cunoștea complet, iar acel element spăla în acel moment ferestrele de la etajul al 2-lea al aceleiași vile, complet străină de tot ceea ce fusese decis la câțiva metri de ea. Elena Popescu a coborât scările în acea după-amiază cu determinarea specifică a celui care a decis că lumea trebuie să funcționeze conform termenilor săi sau să nu funcționeze deloc. Se aranjase cu grijă, așa cum făcea întotdeauna când aștepta vizită, pentru că în acea după-amiază soseau 2 prietene din cercul ei cel mai apropiat, Gabriela și Raluca, femei din lumea ei, cu care împărțea prânzuri lungi, conversații care păreau ușoare, dar care aveau margini invizibile. Ana le-a servit cu eficiență și discreție, a turnat ceaiul, a aranjat gustările pe masa de sticlă și a dispărut spre bucătărie, așa cum i se indicase. Dar bucătăria avea o fereastră mică ce dădea spre coridorul salonului de ceai, iar coridorul transmitea sunetul vocilor cu o claritate pe care nimeni nu o luase în considerare când construiseră acea vilă. Nu a fost intenția Anei să asculte, pur și simplu s-a întâmplat. Și noua angajată a întrebat Gabriela cu acea curiozitate casuală care, de fapt, nu era deloc casuală, cea pe care a trebuit să o concediezi. Mai rămâne aici până vineri, a răspuns Elena. O neînțelegere care este deja rezolvată. O neînțelegere? Raluca a ridicat o sprânceană. Am auzit că ai acuzat-o de furt în fața întregii servitoare. O scurtă tăcere. Lucrurile nu sunt întotdeauna așa cum le povestesc oamenii, a spus Elena. Elena, a spus Raluca cu acea blândețe directă, care era felul ei de a spune lucrurile dificile. Faci asta de ani de zile. Îți amintești de fata aia de acum ceva timp care a plecat plângând din casa ta din cauza a ceva ce s-a dovedit a fi neadevărat. A fost diferit. În ce a fost diferit? O altă tăcere. Aceasta mai lungă. Gabriela, a spus Elena schimbând tonul. Spune-mi ce avei să mi povestești despre proiectul de renovare. Ana, în bucătărie, a încetat să și mai miște mâinile pe blatul de lucru. A rămas complet nemișcată, pentru că în acel schimb era ceva ce o atinsese într-un mod la care nu se aștepta. Confirmarea că ceea ce îi se întâmplase nu era un incident izolat, ci un tipar. Și undeva în acel tipar existau alte femei care trecuseră prin același lucru și plecaseră în tăcere. Asta a întristat-o într-un mod diferit de cum o întristase propria umilință. Propria umilință durea, dar să știe că acea durere avea istorie, că existau altele înaintea ei, i-a dat acelei dureri o dimensiune complet nouă.
Și de asemenea, deși încă nu știa exact de ce, i-a dat o determinare pe care nu o simțise cu atâta claritate până în acel moment. A fost Maria cea care a găsit-o pe Ana în grădina din spate, la căderea serii, așezată pe banca de sub copacul mare, privind cuibul pe care păsările îl construiseră de zile întregi. Maria s-a așezat lângă ea. A durat un moment până să vorbească. În această dimineață, a spus, m-am dus să vorbesc cu domnul Andrei. Ana s-a întors spre ea. De ce? Pentru că erau lucruri pe care el trebuia să le știe, a spus Maria pur și simplu. Lucruri pe care eu le-am văzut în casa asta de ani de zile și pe care le-am păstrat, pentru că nu era locul meu să le spun. Dar ce s-a întâmplat ieri cu vulturul de cristal a fost picătura care a umplut paharul. Ana nu putea rămâne tăcută. Maria, a spus Ana, și în vocea ei era un amestec de recunoștință și alarmă. Ce i-ai spus exact? I-am spus că nu ești prima, a răspuns Maria. I-am spus că în anii în care am fost în această casă, am văzut 5 angajate plecând în circumstanțe similare, că toate au plecat crezând că au făcut ceva greșit când, de fapt, nu făcuseră nimic. Și i-am spus că, dacă el voia să știe ce fel de loc, era propria sa casă când el nu era timpul să și deschidă ochii. Ana a privit-o un timp îndelungat. Și ce a răspuns? Maria a făcut o pauză care avea greutatea specifică a lucrurilor importante. Nu a răspuns cu vorbe, a spus. A rămas uitându-se pe fereastră un moment și apoi mi-a spus, mulțumesc, Maria. Știu ce am de făcut. Grădina era tăcută. În afară de sunetul vântului printre frunzele copacului mare, păsările se întorseseră la cuib. Ana le-a privit un moment și s-a gândit la mama ei, care în acea după amiază sunase de la clinică cu o voce mai slabă decât cu o săptămână înainte, dar cu acea determinare blândă care era felul ei de a-i spune, sunt bine, nu, ți face griji. Deși amândouă știau că a doua parte nu era complet adevărată. Maria, a spus Ana în șoaptă, îți amintești ce ți-am povestit în această dimineață? Fiecare cuvânt. Trebuie să știi că ceea ce ți-am povestit nu este totul, a spus Ana. Mai este o parte pe care încă nu ți-am spus-o, o parte care schimbă totul. Maria a privit-o cu acea răbdare care era felul ei de a spune, sunt aici, ia, ți tot timpul de care ai nevoie. Persoana despre care ți-am vorbit, a spus Ana, iar vocea i-a scăzut până aproape de o șoaptă. Persoana care a dispărut din viața mea și care a schimbat totul. Nu era un necunoscut în acest oraș. Era cineva care avea un nume cunoscut, un nume pe care eu nu l-am înțeles complet în acel moment, pentru că eram tânără și pentru că el nu mi-a vorbit niciodată despre viața lui cu claritate. Maria s-a încruntat ușor. Ce nume? A întrebat. Deși ceva din expresia ei sugera că o parte din ea începea să lege firele. Ana a deschis gura, a închis-o, a respirat. Înainte să ți spun numele, a spus, trebuie să înțelegi ceva. Nu am venit în această casă să fac rău. Nu am venit să cer nimic. Am venit pentru că trebuia să văd cu ochii mei. Trebuia să înțeleg dacă imaginea pe care o aveam despre el era reală sau era o poveste pe care mi-o inventasem pentru a supraviețui. Și, a spus Maria cu vocea abia audibilă, și este mai rău decât credeam, a spus Ana, pentru că se pare că este mai bine decât îmi aminteam. Maria a procesat acele cuvinte încet, le-a întors, le-a examinat și când a înțeles în cele din urmă ceea ce Ana spunea fără să termine de spus, și-a dus mâna la gură. Ana a spus, vorbești despre, nu pot spune numele încă, a întrerupt-o Ana cu o fermitate blândă, dar absolută. Încă nu, dar în curând, când voi avea suficient curaj și când voi ști că momentul nu va distruge pe nimeni care nu merită. Cele două femei au rămas în tăcere sub copacul mare, în timp ce soarele termina să apună peste grădină și vila, își aprindea luminile una câte una, ca și cum și ea s-ar fi trezit la ceva ce dormise prea mult timp. În acea noapte, Andrei nu a coborât să cineze. Elena a observat, dar nu a spus nimic. Mihai a privit locul gol de la masă și apoi a privit-o pe mama sa cu o întrebare în ochi pe care nu a rostit-o cu voce tare. În biroul de la etajul al doilea, Andrei avea în fața lui două lucruri, notițele de la întâlnirea cu Cristian și o fotografie veche pe care o găsise în acea după amiază în sertarul inferior al biroului său, păstrată sub documente pe care nu le deschisese de ani de zile. Fotografia arăta un bărbat mai tânăr, mai lipsit de griji, cu un zâmbet pe care Andrei își amintea că l-avusese, dar pe care nu-l mai văzuse de mult în oglindă. A ținut-o un timp îndelungat. Apoi a lăsat-o cu fața în jos pe birou și a format numărul lui Cristian. Trebuie să urgentăm totul.
a spus când avocatul a răspuns. Nu poate aștepta până săptămâna viitoare. Trebuie să fie mâine. O pauză la celălalt capăt. Andrei, a spus Cristian cu acea prudență profesională care știa când să o folosească. S-a mai întâmplat ceva? Încă nu, a răspuns Andrei. Dar se va întâmpla și, când se va întâmpla, vreau să fiu pregătit. A închis. În grădină, cuibul păsărilor se legăna ușor în vântul nopții. Înăuntru, în camera de serviciu, Ana era întinsă cu ochii deschiși, privind tavanul, numărând zilele care îi mai rămăseseră în acea casă și întrebându-se dacă va avea curajul să facă ceea ce venise, să facă înainte să îi expire timpul. Momentul potrivit era pe punctul de a sosi și când va sosi, nimic în acea vilă nu va mai fi la fel. Se crăpase de ziua cu un calm înșelător. Soarele intra pe ferestrele înalte ale salonului mare cu acea generozitate a dimineților care nu știu ce urmează să se întâmple. Candelabrele de cristal reflectau mici curcubeie pe marmura albă. Florile din aranjamentul central se deschiseseră complet în timpul nopții și umpleau aerul cu ceva blând care contrasta aproape crud cu tensiunea care se acumulase de zile întregi între pereții acelei vile. Ana a sosit devreme, mai devreme decât de obicei. Nu dormise bine. Petrecuse ultimele ore ale dimineții luând o decizie pe care știa că nu o mai putea amâna, gândindu-se la ea din toate unghiurile posibile, căutând o modalitate de a nu răni pe cineva care nu merita să fie rănit. Dar nu există o astfel de modalitate. Unele adevăruri nu au o modalitate nedureroasă de a ieși în lume, pur și simplu ies, și răul pe care îl fac depinde mai puțin de cum sunt spuse și mai mult de cât timp au fost păstrate. Venise momentul, îi promise lui Mihai, îi promise Mariei și, deși nu îi spusese niciodată cu voce tare, îi promise și mamei sale, care zăcea de luni de zile în acel pat de clinică, fără să știe că motivul pentru care fiica ei alesese acea casă specifică dintre toate casele din oraș era un motiv care schimba absolut totul. Andrei a coborât în birou înainte de ora 8, cu o claritate în ochi pe care nu o avusese în dimineața precedentă. Dormise puțin, dar dormise cu o decizie luată și asta făcea o diferență pe care corpul său o recunoștea mai bine decât mintea sa. Cristian va sosi la ora 10. Totul era pregătit. Ceea ce nu era pregătit era ceea ce a găsit pe biroul său. Era un plic alb, fără expeditor, cu numele său scris de mână, cu o caligrafie pe care nu a recunoscut-o imediat, dar care avea ceva familiar pe care nu a știut să localizeze în acel prim moment. L-a luat, l-a ținut un moment și l-a deschis. Înăuntru era o singură foaie împăturită în 3, cu câteva rânduri scrise cu aceeași caligrafie îngrijită de pe plic. Le-a citit, l-a recitit, s-a așezat. În bucătărie, Maria pregătea micul dejun când Ana a intrat și a închis ușa în urma ei, cu o blândețe care era ea însă și o declarație. Am făcut-o, a spus Ana. Maria s-a întors, a privit-o și în ochii acelei fete a văzut ceva ce a recunoscut imediat, pentru că o mai văzuse la persoane care tocmai eliberaseră cea mai mare greutate pe care o purtaseră în viața lor. Un amestec de teroare și ușurare care nu știau care dintre cele două va învinge. Ai scris? A întrebat Maria. I-am lăsat o scrisoare, a spus Ana, pe biroul lui. În această dimineață, înainte să coboare. Maria a lăsat lingura pe blat. Ce scrie în scrisoare? Ana s-a așezat pe scaunul obișnuit și a împreunat mâinile și pentru un moment a părut mult mai tânără decât era, ca și cum decizia pe care tocmai o luase o returnase pe scurt la acea versiune anterioară a ei însăși, care încă nu știa cât de dificilă putea fi viața. I-am spus cine sunt? A răspuns, nu doar numele meu. I-am spus de unde vin. I-am spus de ce sunt aici. I-am spus ce s-a întâmplat cu ceva timp în urmă și ce a rezultat din acel timp. A făcut o pauză și i-am spus că nu-i cer nimic, că am venit în această casă pentru că trebuia să știu dacă persoana pe care o țineam minte exista cu adevărat și că acum că știu, eram dispusă să plec vineri, fără să spun nimic nimănui dacă el așa prefera. Maria a procesat fiecare cuvânt cu acea lentoare atentă, care era felul ei de a respecta lucrurile importante. Și dacă nu preferă, a spus. Ana a privit-o. Atunci totul se schimbă, a spus pur și simplu. Andrei a citit scrisoarea de 3 ori. Prima dată cu neîncrederea celui care primește, o informație pe care mintea sa nu are încă unde să o plaseze. A doua oară căutând inconsecvențe, căutând fisura prin care să intre îndoiala, pentru că era mai ușor să se îndoiască decât să accepte ceea ce spuneau acele rânduri. A treia oară încet, fiecare cuvânt ocupând spațiul exact care îi revenea,
potrivindu-se cu lucruri pe care le văzuse, senzații pe care le avuse, momente în care ceva îi păruse inexplicabil de familiar, să știi de sei. Scrisoarea spunea, printre altele, că există o perioadă în viața sa pe care o amintea cu o vagă convenabilă. O perioadă a tinereții anterioară companiei, anterioară vilei, anterioară a tot ceea ce îl definea acum. O perioadă în care fusese pur și simplu un tânăr cu mai puține certitudini și mai multă ușurință, care cunoscuse o femeie în circumstanțe pe care nu le luase niciodată pe deplin în considerare, pentru că viața ulterior avansase cu o viteză care nu lăsa timp să privească înapoi. Scrisoarea spunea că din acea perioadă rămăsese cineva, și că acel cineva purta numele de familie al mamei sale, dar avea ochii tatălui său, după cum îi spusese doamna Carmen într-unul dintre momentele sale de maximă luciditate, când nu mai avea putere să păstreze secrete. Andrei s-a ridicat, a mers până la fereastră, a privit grădina fără să o vadă cu adevărat. Avea un fiu sau o fiică. Scrisoarea nu specifică acest lucru cu un cuvânt concret, pentru că Ana, care era precisă în tot ceea ce făcea, preferase să lase acel spațiu pentru conversația care urma să vină, dar ceea ce spunea era suficient pentru ca Andrei să înțeleagă că ceea ce credea că știa despre propria sa istorie avea o dimensiune pe care nu o cunoscuse niciodată. S-a gândit la Elena, s-a gândit la Mihai, s-a gândit la Cristian, care va sosi în mai puțin de 2 ore cu documente, care dintr-o dată avea o semnificație complet diferită de cea pe care o avuseseră atunci când le ceruse. Și s-a gândit la acea fată care de zile era în casa lui, curățând suprafețe care erau deja curate, răspunzând, da, doamnă, cu spatele drept și ochii uscați, purtând un adevăr pe care i-ar fi putut arunca în orice moment ca o armă și pe care în schimb îl păstrase cu o delicatețe care îl lăsa fără cuvinte. A ieșit din birou. Ana. Era pe coridorul de la etajul al 2-lea când l-a auzit urcând scările. I-a recunoscut pașii înainte de a-l vedea, pentru că de zile învăța sunetele acelei case fără și dea seama că o făcea. S-a oprit. S-a întors. Andrei s-a oprit la câțiva metri de ea. Cei doi s-au privit un moment care nu avea stânjeneala tăcerilor obișnuite, ci densitatea specifică a tăcerilor care conțin prea mult pentru a fi umplute cu cuvinte comune. Andrei avea scrisoarea în mână. Trebuie să vorbesc cu tine, a spus. Știu, a răspuns Ana. Nu aici, a spus el, privind scurt spre coridor. În birou. Acum poți? Pot. Au coborât scările fără să vorbească. Au intrat în birou. Andrei a închis ușa și, pentru prima dată de când Ana trecuse pragul ușii de serviciu a acelei vile, erau singuri într-un spațiu închis, față în față, fără scutul rolurilor pe care le folosiseră până atunci. Andrei a lăsat scrisoarea pe birou. A privit o secundă, apoi a privit-o pe ea. E adevărat? A întrebat. Iar vocea lui avea ceva ce Ana nu-i mai auzise până atunci, o vulnerabilitate care nu era slăbiciune, ci onestitatea cuiva care a decis să nu se mai protejeze. E adevărat, a spus Ana. Totul. Andrei s-a așezat pe marginea biroului și a trecut o mână prin fața cu acel gest al celui care încearcă și ordoneze gândurile care nu vor să se ordoneze. De ce nu mi-ai spus mai devreme? A întrebat. De ce scrisoarea? De ce nu pur și simplu? Pentru că nu știam cine ești. L-a întrerupt Ana cu un calm care era mai greu de menținut decât părea. Când te-am cunoscut cu ceva timp în urmă, nu știam numele tău de familie complet. Nu știam ce aveai, ce erai, ce aveai să faci. Și când am aflat mult mai târziu, era deja prea târziu pentru multe lucruri. De ce ai venit în această casă? Să te văd, a spus Ana. Nu să cer nimic, nu să fac rău, doar să văd dacă persoana pe care o țineam minte era reală sau era ceva ce îmi inventasem pentru a supraviețui celor mai dificile momente. Andrei a privit-o un timp îndelungat și a spus cu același cuvânt pe care Maria îl spusese în grădină. Ana i-a susținut privirea. Ești mai mult decât îmi aminteam, a spus. Și asta face totul mai complicat și mai simplu în același timp. A urmat o tăcere care nu era golă, ci plină de tot ceea ce încă mai trebuia spus. Mai este ceva ce trebuie să știi, a spus Ana. Ceva ce nu am pus în scrisoare, pentru că trebuia să te văd la față când ți-o spuneam. Andrei a așteptat. Nu am venit singură în acest oraș, a spus Ana. Și vocea ei, pentru prima dată în toată acea conversație, s-a rupt ușor la margini, ca o suprafață care a suportat prea multă greutate, prea mult timp. Am venit cu cineva care nu știe că sunt aici, care nu știe nimic din toate acestea, care a crescut crezând o versiune a poveștii pe care am construit-o pentru a-l proteja,
pentru că era singurul lucru pe care îl puteam face în acel moment. Andrei a rămas complet nemișcat. Câți ani are? A întrebat, iar vocea lui era abia audibilă. Ana a deschis gura, a închis-o și, când a vorbit din nou, cuvintele au ieșit cu blândețea inevitabilă a lucrurilor care așteaptă de prea mult timp să fie spuse, suficient de mulți pentru a înțelege adevărul. A spus, dacă cineva îl spune cu grijă și cu dragoste. Întreaga cameră păru să se contracte și să se extindă în același timp. Afară, pe coridor, pașii Elenei coborând scările s-au auzit cu o claritate care i-a făcut pe amândoi să se întoarcă simultan spre ușă. Andrei a privit-o pe Ana. Încă nu, a spus ea înainte ca el să poată vorbi. Încă nu este momentul. Am nevoie să mi dai până mâine. Andrei a privit-o un moment care conținea o întreagă conversație. Până mâine, a spus. Și în acel moment precis cineva a bătut la ușa biroului. Cel care a bătut la ușa biroului a fost Mihai. A intrat cu acea naturalețe a lui care nu cerea permisiunea, dar nici nu o impunea. Și s-a oprit în prag când i-a văzut pe amândoi, pe tatăl său stând lângă birou cu o foaie în mână și ceva în ochi pe care Mihai nu-l mai văzuse niciodată. Și pe Ana stând în fața lui, cu acel calm pe care băiatul știa deja că nu era absența emoției, ci exact contrariul. Era felul ei de a reține ceea ce nu încăpea în corp. Mihai s-a uitat la unul, s-a uitat la celălalt și, fără să spună un singur cuvânt, a înțeles că intrase în mijlocul a ceva ce era mult mai mare decât orice și ar fi putut imagina. Scuzați-mă, a spus, făcând un pas înapoi. Rămâi, a spus Andrei. Mihai s-a oprit. L-a privit cu o întrebare în ochi pe care nu a rostit-o cu voce tare, pentru că ceva i-a spus că răspunsul era pe cale să vină de la sine. Andrei a lăsat scrisoarea pe birou și a trecut o mână peste față și când și-a privit din nou fiul, în expresia lui era un amestec de lucruri pe care Mihai a durat un moment să le identifice. Vinoivație, uimire și, sub toate acestea, ceva care semăna enorm cu începutul iertării de sine. Trebuie să-ți povestesc ceva, a spus Andrei. Și ție, pentru că meriți. Pentru că de zile vezi mai clar decât oricare adult din această casă și asta nu poate fi ignorat. Mihai a intrat complet, a închis ușa în urma lui. Ceea ce Andrei i-a povestit fiului său în minutele următoare nu a fost totul. Era prea mult pentru un singur moment, prea mult pentru a fi procesat stând în picioare într-un birou, cu soarele dimineții intrând pe fereastră ca și cum nimic extraordinar nu s-ar fi întâmplat. Dar a fost suficient. A fost partea esențială, partea de care Mihai avea nevoie pentru a înțelege de ce Ana venise în acea casă, de ce îl privise în acel mod specific din prima zi, de ce era ceva în ea care, de la început, îi păruse inexplicabil de familiar. Când Andrei a terminat de vorbit, Mihai nu a spus nimic un moment care a părut foarte lung. Apoi a privit-o pe Ana. Câți ani are? A întrebat. Mai puțin decât tine, a răspuns Ana cu o blândețe care era și o formă de grijă. Încă este mic, încă nu înțelege totul, dar este curios și curajos și pune întrebări care nu au întotdeauna un răspuns ușor. Mihai a încuviințat încet, procesând, punând fiecare piesă la locul potrivit cu acea inteligență ordonată, care era trăsătura sa cea mai tăcută și cea mai puternică. Cum îl cheamă? A întrebat. Ana l-a privit o secundă și ceva din expresia ei s-a deschis într-un mod în care nu se deschisese în niciun alt moment din toată acea săptămână. Marius, a spus, iar vocea ei, spunând acel nume, avea o textură diferită de toate cuvintele anterioare. Era numele pe care îl alesese singură, într-o cameră mică, în cel mai dificil și mai extraordinar moment al vieții sale. Era numele pe care îl șoptise de mii de ori, numele care era totul. Mihai a repetat numele în tăcere, fără sunet, doar cu buzele, și apoi a făcut ceva ce niciunul dintre cei doi adulți nu se aștepta. S-a întors spre Ana și i-a spus cu o voce directă și fără artificii. Mulțumesc că nu ai plecat fără să le spui. Andrei l-a sunat pe Cristian înainte de ora stabilită. Urgentă tot ce poți, a spus, și adaugă ceva la ceea ce aveam deja. Trebuie să incluzi o acoperire medicală completă pentru 2 persoane din afara acestei case, un adult și un minor, cu efect imediat. La celălalt capăt al telefonului, Cristian a tăcut exact 2 secunde. Numele persoanelor. A întrebat cu acea profesionalitate care era felul lui de a spune înțeles. Nu mai întreb. Narusu, a spus Andrei. Și Marius, numele de familie complet, ți-l confirm într-o oră. A închis. A rămas privind telefonul un moment. Apoi a deschis sertarul inferior al biroului și a scos fotografia pe care o privea cu o seară înainte.
a ținut-o sub lumina dimineții cu o atenție diferită de cea a dăților anterioare. Era o fotografie de ani în urmă, dintr-o perioadă pe care o păstrase prea repede. În ea apărea un tânăr de nerecunoscut, de lipsit de griji, într-un oraș care nu mai era al lui, într-un moment pe care îl crezuse închis pentru totdeauna. Lângă el era o figură pe care, la momentul respectiv, nu o văzuse clar, pentru că era mai tânăr și mai neglijent și avea obiceiul celor care încă nu pierduseră nimic de a privi înainte fără să se întoarcă. Acum, ținând acea fotografie cu anii trecuți, Andrei Popescu a înțeles ceva ce niciun succes, niciun contract și nici o vilă nu-i putuse învăța. Consecințele de a nu privi nu dispar, doar așteaptă. A pus fotografia la loc, de data aceasta nu cu fața în jos. Maria a găsit-o pe Ana în grădina din spate puțin înainte de prânz. Ana stătea pe banca obișnuită, dar ceva în ea era diferit. Nu era exact ușurare, nici pace, pentru că situația mai avea prea multe fronturi deschise pentru ceva atât de complet ca pacea. Era mai degrabă acea senzație specifică, de când lași să cadă o greutate, pe care ai purtat-o atât de mult timp, încât nu o mai simțeai ca o greutate, ci ca o parte a corpului. Și dintr-o dată corpul nu mai știe exact ce să facă cu acea nouă ușurătate. Cum ți-a mers?" a întrebat Maria, așezându-se lângă ea. El știe," a spus Ana. Mihai, de asemenea. Maria a închis ochii pentru un moment. Când i-a deschis, în privirea ei era ceva ce amesteca ușurarea cu o emoție mai veche, mai profundă, din cele pe care le-au doar persoanele care au văzut suficientă viață pentru a recunoaște când ceva important își găsește în sfârșit locul. Și Marius?" a întrebat Maria. Încă nu," a spus Ana. Este cu o vecină care are grijă de el când lucrez. Nu știe nimic. Încă nu este momentul. Când va fi momentul?" Ana a privit cuibul din copacul mare. Păsările terminaseră de construit. Nu mai intrau și ieșeau cu materiale. Pur și simplu erau acolo, în spațiul pe care îl creaseră cu atâta muncă, atâta timp. Când voi ști că ceea ce îi voi spune nu-i va lua nimic, a răspuns Ana, ci va da ceva ce nu a avut niciodată. Maria a încuvințat. Trebuie să știi ceva, a spus apoi schimbând tonul cu acea blândețe pe care o folosea pentru veștile care necesitau grijă. În această dimineață, înainte să cobori, am auzit-o pe doamna Elena vorbind la telefon. Ana a privit-o. A sunat la agenția de angajări. A continuat Maria. A cerut să trimită pe cineva nou începând de luni. Cu asta ți-a confirmat plecarea pentru vineri. Știam deja. Mai este ceva? A spus Maria. Am auzit-o spunând cuiva, nu știu cui, că avusese o problemă cu o angajată conflictuală. Acelea au fost cuvintele ei, conflictuală, și că avea nevoie de referințe de la cineva mai de încredere. Tăcerea care a urmat a avut o tăietură. Ana a procesat acele cuvinte încet, conflictuală, un cuvânt mic cu un rău enorm. Pentru că în lumea serviciilor domestice, o referință negativă nu era doar un inconvenient, era o ușă închisă, era o altă ușă închisă. Era un lanț de uși închise în momentul în care avea cel mai mult nevoie ca una să se deschidă. S-a gândit la Marius, s-a gândit la doamna Carmen, s-a gândit la medicamentul care costa mai mult decât avea și pe care doctorița Popa trebuia să-l înceapă să-l administreze în următoarele săptămâni, altfel tratamentul își va pierde eficacitatea. Și a strâns mâinile în poală, dar înainte să poată spune ceva, telefonul i-a vibrat. Era un mesaj de la un număr pe care l-a recunoscut imediat, Clinica Speranța Vieții, dar nu era un apel, era un mesaj text care spunea ceva ce Ana a citit de 3 ori pentru a se asigura că ochii nu o înșelau. Domnișoara Rusu, vă informăm că costurile noului tratament al mamei dumneavoastră au fost acoperite integral de un donator anonim. Protocolul va începe mâine. Mama dumneavoastră este bine. O zi bună. Ana a rămas fără respirație. Maria, care văzuse cum i se schimbase culoarea feței în timp ce citea, i-a pus o mână pe braț. Ce s-a întâmplat? Ana a ridicat privirea de pe telefon și pentru prima dată în toată acea săptămână, în toate acele zile cu spatele drept și ochii uscați. Și da, doamnă, și înțeles, doamnă. Lacrimile au venit fără să îi ceară permisiunea nimănui. Nu erau lacrimi de durere, erau celelalte, cele care dor diferit, pentru că vin dintr-un loc care fusese prea mult timp uscat. Tratamentul mamei mele, a spus, cu vocea ruptă la margini. Cineva l-a plătit. Cineva l-a plătit pe tot. Maria a privit, și în expresia ei nu era surpriză. Știai? A întrebat Ana. Nu știam, a spus Maria, dar nici nu mă surprinde.
Cele două femei au rămas în tăcere sub copacul mare, cu soarele de amiază căzând peste grădină și acel cuib terminat legănându-se ușor în briză, în timp ce în interiorul vilei, ceva ce fusese stricat de prea mult timp. Începea foarte încet să găsească o modalitate de a se repara. Cristian a sosit la ora 1 după, amiaza cu mapa sa și 3 documente suplimentare care nu erau în versiunea originală a planului. Le-a întins pe biroul lui Andrei cu acea eficiență ordonată care era semnătura. A indicat fiecare punct relevant cu precizia celui care știe că detaliile sunt cele care definesc dacă ceva funcționează sau se prăbușește și a așteptat. Andrei a citit totul, a semnat unde trebuia. Mai e un lucru, a spus Cristian, punând documentele la loc. Când asta va fi executată, și va fi executată mâine, dacă așa decizi, există o persoană în această casă care va reacționa într-un mod care nu va fi liniștit. Știu, a spus Andrei. Ești pregătit pentru asta? Andrei a privit spre fereastră. Afară, grădina era în tăcere, dar la un moment dat în acea după, amiază care începea deja să se încline spre sfârșit, într-un coridor sau într-o cameră a acelei vile enorme, fiecare persoană care locuia sau lucra între acei pereți procesa ceva. Elena, care încă nu știa ce urma să vină, Mihai, care știa și era de ore mai tăcut și mai serios decât de obicei, Maria, care păstrase ani de tăcere și, în sfârșit, vorbise, Ileana, care, printr-un singur gest sincer la momentul potrivit, schimbase cursul întregii situații fără să știe că o făcea, și Ana, care venise în acea casă purtând un secret, care cântărea mai mult decât tot ce era în ea și care acum, pentru prima dată, mergea pe acele coridoare fără acea greutate. De mult timp nu am fost pregătit pentru lucrurile importante, a spus Andrei. Cred că este timpul să schimb asta. Cristian a încuvințat și a închis mapa. Mâine, așadar, a spus, mâine, a confirmat Andrei. Și în timp ce rostea acel cuvânt, la parterul aceleiași vile, Elena Popescu închidea telefonul după o conversație pe care tocmai o avusese cu Raluca, prietena ei, care îi spusese ceva ce îi lăsase o expresie care nu era exact neliniște, dar nici calmul obișnuit. Ceva se schimba în acea casă. Elena nu știa încă ce, dar simțea. S-a făcut ziua altfel. Nu era genul de dimineață care anunță furtună, nici genul care promite calm. Era ceva intermediar, ceva ce în limbajul persoanelor care au trăit suficient se recunoaște imediat. Dimineața care precede lucrurile care se schimbă pentru totdeauna. Ana s-a trezit înainte ca vila să se deștepte. S-a îmbrăcat cu grijă. S-a privit în oglinda mică din camera de serviciu, un moment care nu era vanitate, ci un fel de recunoaștere tăcută, ca o despărțire de o versiune a ei înseși, care și-a îndeplinit scopul și care nu mai avea nevoie să existe. Astăzi era vineri, ziua pe care Elena o marcase ca fiind ultima. Ceea ce Elena nu știa era că avea dreptate, deși nu în modul în care își imagina. Andrei a coborât în salonul mare la ora 8 fix. Cristian era deja acolo, așezat pe scaunul de lângă fereastră cu mapa pe genunchi și acea expresie de avocat experimentat care nu dezvăluie nimic, dar care este pregătit pentru orice. Pe masa centrală, lângă aranjamentul floral pe care Ana îl pregătise în acea dimineață cu o precizie aproape ceremonială, erau 3 plicuri, fiecare cu un nume scris de mână. Maria a intrat din bucătărie cu o tavă de cafea. S-a uitat la plicuri, s-a uitat la Andrei și, fără să spună un cuvânt, a lăsat tava și s-a retras cu acea discreție a celui care înțelege că există momente care nu-i aparțin, dar care oricum contează. Ileana a sosit câteva minute mai târziu, ca în fiecare dimineață, și s-a oprit la intrarea în bucătărie când a văzut atmosfera, ceva din aerul acelui salon, i-a spus același lucru pe care îl spusese Elenei cu o seară înainte, că ceva era pe cale să se întâmple. A rămas la locul ei, în tăcere, pentru că uneori cel mai bun mod de a fi prezent este pur și simplu să nu pleci. Elena a coborât scările la 8:30. Purta acea siguranță de întotdeauna, acea armură invizibilă pe care ani de practică o transformaseră în ceva atât de natural încât nu mai știa că o folosea. A ajuns la capătul scărilor, l-a văzut pe Cristian, a văzut plicurile pe masă și s-a oprit. L-a privit pe Andrei. Ce este asta? A întrebat. O conversație pe care ar fi trebuit să o avem cu mult timp în urmă, a răspuns el. Ana era în grădină când Mihai a găsit-o. Băiatul s-a apropiat fără grabă, s-a așezat pe banca de lângă ea și cei doi au privit cuibul din copacul mare, un moment fără să vorbească. Ești emoționată? A întrebat Mihai. Foarte, a admis Ana. Și era ceva eliberator,
în acea sinceritate simplă, fără deghizări. Și eu, a spus Mihai. Ana l-a privit. Tu de ce? Mihai s-a gândit un moment înainte de a răspunde. Pentru că azi voi afla ceva nou despre familia mea, a spus. Și nu știu exact cum mă voi simți, dar știu că vreau să simt asta oricum. Ana l-a privit un timp îndelungat. Acest băiat care din prima zi o tratase ca pe o persoană care spusese, nu a fost bine, când toți ceilalți tăceau, care întrebara, de ce ai venit în această casă în mod specific, cu o intuiție care depășea cu mult vârsta sa. Mihai, a spus Ana, vreau să știi ceva înainte să înceapă totul. Spune-mi, Marius nu vine să ți-ia nimic, a spus. Nu vine să ocupe un loc care este deja al tău, vine să găsească ceva ce-i lipsea și tu, dacă într-o zi vei vrea, poți face parte din asta, dar nimeni nu te va obliga la nimic. Mihai a privit-o cu acea directitudine care era felul lui de a spune lucrurile importante. Sunt deja parte din asta, a spus. De când te-am văzut cum îi susții privirea mamei mele fără să cobori ochii. Înăuntru. Conversația dintre Andrei și Elena luase direcția pe care Cristian o anticipase și pentru care pregătise fiecare document cu precizie chirurgicală. Elena a ascultat mai întâi cu acel calm controlat care era prima ei linie de apărare, apoi cu o rigiditate care dezvăluia ceea ce calmul încerca să ascundă. Și în cele din urmă, când Andrei a terminat de a-i spune totul, cu o tăcere care era diferită de toate tăcerile pe care le locuise în acea casă. De cât timp știe asta? A întrebat. De dinainte de alaltăierii, a răspuns Andrei. Și ai așteptat până azi? Trebuia să fiu sigur de fiecare pas, a spus el. Trebuia ca totul să fie în ordine înainte de a vorbi, pentru că această conversație merită ordine. Elena s-a ridicat, a mers spre fereastră, a privit grădina unde Ana și Mihai încă stăteau pe banca de sub copac, vorbind cu acel calm care din interior părea aproape ireal. Nu pot să cred, a spus Elena, iar vocea ei avea un tremur pe care ea însăși nu l-a putut controla. Că ai avut-o în această casă, că ai lăsat-o pe ea. Elena l-a întrerupt Andrei cu o fermitate care nu era cruzime, ci claritate. Ceea ce s-a întâmplat în trecut nu o schimb, dar ceea ce pot schimba este ceea ce facem acum. Și ceea ce am făcut în această săptămână, ceea ce am auzit și am văzut în această casă, îmi spune că sunt lucruri pe care trebuie să le schimbăm și noi. Elena s-a întors spre el. Ce lucruri? Andrei a privit-o un moment care avea greutatea multor ani dintr-o viață construită împreună, de lucruri bune și de lucruri care fuseseră ignorate prea mult timp pentru că era mai confortabil să le ignori. Felul în care îi tratezi pe oamenii care lucrează aici, a spus. Felul în care eu am privit în altă parte în timp ce se întâmplă asta. Ambele lucruri trebuie să se schimbe. Și Cristian are documentele care formalizează exact asta. Cristian a deschis mapa. Ceea ce conținea nu era o plângere, nici o separare, nici nimic care să semene cu un război. Era ceva mai greu de gestionat decât oricare dintre aceste lucruri, pentru că necesita nu dramatism, ci responsabilitate. Exista o restructurare formală a condițiilor de muncă ale întregului personal al vilei. Exista o scrisoare de recunoaștere pentru Ana, care atesta în scris că acuzația fusese nefondată. Exista o acoperire medicală permanentă pentru doamna Carmen și exista un trust pe numele lui Marius, pe care Andrei îi instruise lui Cristian să stabilească cu o seară înainte, nu ca un gest de vinovăție, ci ca un act de paternitate, care venea târziu, dar venea cu intenție reală. Elena a citit fiecare pagină în tăcere. Când a terminat, a lăsat documentele pe masă cu o blândețe pe care nu o așteptau. Îmi acorzi un moment? A întrebat. Tot timpul de care ai nevoie, a spus Andrei. Elena a mers spre scări, a urcat încet și a dispărut pe coridorul de la etajul al doilea, lăsând în urmă o tăcere care nu era înfrângere, ci sunetul specific al unei persoane care se confruntă cu ceva ce nu mai poate evita. Cristian l-a privit pe Andrei. Asta a mers mai bine decât mă așteptam. A spus, încă nu am terminat, a răspuns Andrei. Ana era în bucătărie când Maria a intrat cu o expresie care era în același timp nervoasă și hotărâtă. Doamna vrea să vorbească cu tine, a spus. Ana a lăsat ce avea în mâini. Unde? În salonul de ceai. Ana a încuvințat și-a uscat mâinile. A mers pe coridor cu pasul acela ferm pe care îl învățase în săptămâni de mers prin acea casă, știind că fiecare pas putea fi observat și judecat, și a împins ușa salonului de ceai. Elena stătea așezată fără telefon, fără postura obișnuită, cu mâinile împreunate pe masă și ceva în expresie pe care Ana
nu îl mai văzuse până atunci și pe care a durat un moment să-l identifice pentru că era sincer neașteptat. Era efortul specific al cuiva care face ceva ce nu este natural, dar pe care a decis să facă oricum. Așează-te, te rog, a spus Elena. Ana s-a așezat. A urmat o scurtă tăcere pe care Elena nu a încercat să o umple în grabă. Ceea ce s-a întâmplat în prima zi, a spus în cele din urmă, alegând fiecare cuvânt cu o deliberare care era nouă la ea. Acuzația, cuvintele pe care le-am folosit, modul în care am plecat, fără să-mi recunosc greșeala. A fost greșit. A făcut o pauză. A fost greșit și știu asta. Și deși nu am obiceiul să spun asta și deși știu că a o spune acum este târziu, trebuie să ți-o spun oricum. Îmi pare rău. Salonul de ceai era complet tăcut. Ana a privit-o pe Elena un moment. A căutat în acea scuză crăpătura prin care să intre condescendența sau calculul, pentru că învățase să o caute, dar nu a găsit-o. Ceea ce a găsit era imperfect și venea cu întârziere și nu ștergea nimic din ceea ce se întâmplase. Dar era real. O accept, a spus Ana. Elena a încuvințat și în expresia ei era ceva care semăna cu ușurarea, amestecat cu ceva mai greu de suportat, care nu era rușine, ci începutul la ceva ce nu exersase de ani de zile, onestitatea față de sine. Mai este ceva, a spus Elena, iar vocea i-a scăzut ușor. Raluca m-a sunat ieri. Mi-a spus lucruri pe care nu voiam să le aud despre un tipar pe care l-a observat de ani de zile și pe care eu l-am ignorat pentru că era mai ușor să ignori decât să îl schimbi. Și a privit mâinile. Nu sunt persoana care cred că sunt în anumite momente și asta este ceva ce trebuie să rezolv eu, nu persoanele care lucrează în această casă. Ana nu a răspuns imediat pentru că existau adevăruri care nu aveau nevoie de răspuns, ci pur și simplu de spațiu pentru a exista. Mulțumesc că mi-ați spus, a spus în cele din urmă. Cele două femei s-au privit un moment care nu era prietenie, nici uitare, dar care era ceva ce niciuna dintre ele nu se așteptase să găsească, o înțelegere reciprocă ce nu mai avea nevoie de cuvinte pentru a fi validă. Săptămâni mai târziu, într-un parc mic din celălalt capăt al orașului, Ana stătea pe o bancă cu Marius lângă ea. Era un copil cu privire atentă și întrebări rapide pe care le moștenise, fără să știe, de la cineva pe care încă nu-l cunoștea bine, dar pe care învăța să cunoască. Andrei a sosit la timp, așa cum făcea întotdeauna, cu acel obicei al său de a respecta timpul celorlalți. S-a așezat pe banca din fața lor. L-a privit pe Marius un moment cu atenție pe care copilul a observat-o și pe care i-a întors-o fără timiditate, pentru că așa era el, sincer și direct. Salut, a spus Marius. Salut, a răspuns Andrei. Și în acel singur cuvânt era o viață întreagă de lucruri care încă nu fusese răspuse și care își vor găsi momentul cu răbdarea pe care o meritau. Nu a fost o întâlnire ca în filme. Nu a existat muzică, nici îmbrățișări imediate, nici declarații care să rezolve totul într-o clipă. A fost ceva mai real decât toate acestea. A fost o conversație între un bărbat și un copil care se cunoșteau cu sinceritate, întrebare cu întrebare, fără grabă, construind ceva ce încă nu avea un nume, dar pe care amândoi, fiecare în felul său, deja puteau să-l simtă. Ana i-a observat din locul ei, cu mâinile împreunate în poală, și ceva în piept care era prea complex pentru a fi numit pur și simplu fericire, dar care semăna mai mult decât orice altceva simțise de mult timp. Doamna Carmen a primit prima doză de noul tratament la clinica Speranța Vieții, într-o dimineață însorită pe care a descris-o ulterior ca fiind dimineața în care a simțit că cineva i-a redat viitorul. Doctorița Popa i-a explicat protocolul cu blândețea ei obișnuită. I-a spus că prognosticul este încurajator și i-a strâns mâna înainte de a ieși din cameră. Doamna Carmen a sunat-o pe Ana în acea după-amiază. Fiica mea, a spus cu vocea care fusese mai slabă de săptămâni și care în acea zi avea ceva diferit, ceva ce Ana a recunoscut înainte ca mama ei să mai spună un cuvânt. Nu știu cine a plătit asta, nu știu cum s-a întâmplat, dar vreau să știi că am crescut persoana potrivită, pentru că asta nu îi se întâmplă oricui. Asta îi se întâmplă celui care a mers cu demnitate, chiar dacă nimeni nu se uită. Ana nu a putut răspunde imediat. Mama, a spus în cele din urmă cu vocea ruptă în modul corect, tu m-ai învățat să merg așa. Maria a rămas la Vila Popescu, așa cum fusese de ani de zile, dar cu ceva diferit care nu era o schimbare deloc, ci o schimbare de greutate. Condițiile personalului se schimbaseră odată cu documentele pe care Cristian le formalizase.
și deși hartile nu transformă oamenii peste noapte, ele creează spațiul în care transformarea poate avea loc. Ileana, care printr-un gest sincer la momentul potrivit schimbase cursul întregii situații fără să știe că o făcea, continua să sosească în fiecare dimineață cu acea punctualitate liniștită care era felul ei de a fi în lume. Nu a știut niciodată cu exactitate că vocea ei pusese în mișcare acel lucru în ziua cu vulturul de cristal, dar Ana știa. Și în ultima dimineață pe care au împărțit-o în acea bucătărie înainte ca Ana să părăsească formal slujba de la vilă, i-a spus pur și simplu: "Mulțumesc că ai vorbit când era mai ușor să taci." Ileana a privit-o și a zâmbit în acel mod specific al oamenilor buni, care nu caută recunoaștere, dar care o primesc cu grație când vine. Mihai și Marius s-au cunoscut într-o sâmbătă după amiază pe care Ana o pregătise cu la fel de multă grijă ca orice alt lucru important din viața ei. I-a lăsat singur în grădina vilei pentru un timp, observându-i de la fereastră cu Maria lângă ea. Mihai i-a arătat lui Marius cuibul din copacul mare. Marius l-a privit cu acea concentrare specifică a copiilor, care încă găsesc extraordinar ceea ce adulții au învățat să ignore. "Cum au ajuns aici?" a întrebat Marius. "Au venit singuri," a spus Mihai. "Au căutat locul potrivit și au construit casa." Marius a procesat asta un moment. Cum au știut că acesta era locul potrivit? Mihai l-a privit și a zâmbit cu ceva nou în el, o căldură pe care o învăța să o folosească. "Cred," a spus, "că pur și simplu au simțit." Ana a ieșit din Vila Popescu pentru ultima dată ca angajată într-o dimineață care mirosea a flori și a ceva ce nu avea nume, dar care îi umplea pieptul într-un mod care făcea dificilă respirația și ușor de a merge mai departe în același timp. Purta geanta uzată de întotdeauna, aceiași pantofi din prima zi, dar mergea diferit, nu pentru că lumea s-ar fi schimbat brusc, nici pentru că toate problemele ar fi dispărut, pentru că nu era așa. Încă existau facturi, încă existau zile dificile, încă existau momente în care viața cântărea mai mult decât părea corect, dar era ceva ce nu mai purta. Și acel ceva, chiar dacă nu avea un nume precis, îi redase ceva ce nimeni nu ar trebui să piardă niciodată. Certitudinea că a exista cu demnitate nu este un privilegiu, este un drept, și că a-l apăra, chiar dacă doare, chiar dacă costă, chiar dacă nimeni nu se uită, este cel mai curajos act pe care o persoană îl poate face. S-a oprit un moment la ușă. S-a uitat înapoi o singură dată. Salonul mare strălucea cu acea lumină de dimineață care îl făcea să arate exact ca în prima zi, dar nu mai era la fel, nimic nu mai era. Și asta, s-a gândit Ana în timp ce trecea pragul spre stradă, era exact așa cum trebuia să fie, pentru că poveștile care schimbă o viață rareori vin anunțate, uneori vin deghizate într-o zi de luni oarecare, într-un loc de muncă care pare temporar, într-o acuzație nedreaptă, într-un salon de marmură. Și singurul lucru care determină dacă acea poveste te distruge sau te construiește este ceea ce decizi să faci când nimeni nu se uită. Ana Rusu a știut întotdeauna asta. Avea nevoie doar ca lumea să o descopere și ea.